cânti tu. Sunt vulpița cea șireată, înțelegi? Și o să facem 3 strofe frumoase și o să vezi ce... Ai emoții, Veronica? Nu. Ca să prindă curaj și ca să înțeleagă exact ce are de făcut, Axinte i-a făcut și o demonstrație vulpiței. La București, vulpiță! Mai în emisiune vă arătăm produsul final. În cele din urmă a venit și rândul Veronicăi. În fața microfonului și cu căștile pe urechi, vulpița a început să cânte. Sunt vulpița cea șireată. Vizibil emoționată, însă mereu cu zâmbetul pe buze, Veronica nu s-a lăsat descurajată, chiar dacă nu i-a ieșit din prima. Și oricum era de înțeles, având în vedere că așa ceva nu mai făcusem niciodată. Încurajată de cei de la studio, Veronica a făcut exact cum i s-a spus. Mai tare, da. Apropie-te de microfon și cântă un pic mai tare. Da? Fără emoții. Încă o dată, hai. La fel cum fac și artiștii cu experiență, vulpița a cântat de mai multe ori până când cei din studio au fost mulțumiți de rezultat. Hai, bravo. Ei, așa, da, îmi place. Curios din fire, Viorel a vrut să o audă pe soția lui cum cântă, așa că a intrat în studio. O să se cânte în toată lumea melodia asta. O să fie prăpăt. Ce părere ai, Viorel? Cum îți pare? O părere foarte bună. S-a descurcat foarte bine. Și voce, și mișcări, tot ce vrea are. Are un manager bun, de-aia. Bravo, Viorele. Și împreună cu Axinte, duetul, cum ți se pare? E cea mai bună combinație și ok. Sunt nerăbdător să văd ce se întâmplă. Cred că la această melodie, cred că cât de curând, cred că o să apară și un videoclip. Am pregătit un videoclip foarte bun. O să vezi tu ce o să fie acolo și o să-l apărem pe el pe YouTube. Cel mai tare videoclip cu Axinte și vulpița. Să-ți audă în Dâmbovița. Bate palma. Cuba, bravo! Da, abia așteptăm să vedem produsul final, asta imediat. Numai un pic, că poate n-am înțeles eu bine. Cum a zis Axinte la începutul materialului că vrea să vă ajute